Hei, manilor, ce mă faceți? Astăzi vom face casă. Bun, casă adevărată. Ne-am mutat. Am mers o grămadă, deci o grămadă. Măsur. Și am zis să facem un fermă. N-aveam loc pentru fermă și pentru casă. Uitați, fermă cu animale, de oi. Și aici, fermă. Haideți să vedeți cum am arătat. Uitați, cum o sosit. N-am ce-i face. Trebuie să omorăm. Când, da, îmi pare rău, de trebuie să omorăm asta. Și avem niște lemne produse să faci ceva gen. Trebuie să omor. What the fuck? Pare rău că trebuie să omor, dar avem două. Și cum ne-am apăsărit aia prin card sau ce mai văd. Bă, da. Nu trebuie să te abonați, e ok. Chiar ok. Și avem la lemn mai de foc. Să înceapă casa, yeah! Deși gure nasul, eu nu mai pot. Nu ajunge atâta, spun. Trebuie să facem și niște de-astea, mă. Bun. Gata. Mă simt cam rău. Ce fac, mă, să ne un lemn, dar ne prelucrat, nu? Bun. Eu vreau să ne în casă mai departe, să o facem, mă. Hai să vedem. Nu va trebui de asta. Tot ce avem, instrumentele. Avem și o cameră. Și nu avem loc, man. Alea știu că dacă nu avem loc. Nu-i panică, man, nu-i panică. Tata povestește mă foarte plouă. Dar nu plouă până acum. Trebuie să plec chiar acum. Că nu nimic. Tata povestește se descurcă. Se descurcă mai mult, nu știu problemă. Cred că e ok, man. Trebuie să se fix. Că ajunge casa de atât de mare. Vom face, uitați cum vom face așa un mic păduleț. Mai mare. Cum? Mai mare. Excesiv de mare. Deci plouă. Sper să nu afecteze auzul. Asta e foarte mult screen recorder. Și cred că o să vă aveți niște turbulențe în voi. Hai de capul. Bun, deci în godinasul ăsta, nu știu ce ne facem noi. Da, 0-12, man. Am reușit să facem mică schimbare și cred că la versiune finală rămânem sau nu. Acum depinde de la corile voastre. Știți, chiar pe toată, man. Îți dă locul de continua, nu din la locul. Voi continua acum. Sumă lucicăm. Totul sublimare. Mai unele răsaduri încă nu s-au făcut, dar nu-i panică, man. Cum ziceam, nu-i panică. Nu s-a terminat. Nu-i panică, man. Nu-i panică. Încep să mă îngrijorez. Pentru că e panică, man. Dar oricum am fi o casă superbă. Deci avem resurse. Dar nu avem... Nu știu ce n-avem și nu e ok.
să facem și casă, să vă fie o casă cu etaj. Bun. Bă, dar nu înțeleg cine m-am eu de greșesc. Păi că vine egal. Că vine egal, e. Stai, bă, ce greșeală. Uri, așa. Să nu vă gândiți la urină. Bune, că e nesimțire. Hai, mă. Ce n-ai, mă? Ce urăsc că le-am lăsat să mă gândează. De câteodată e și fain. Salvăm colțurile. Bun. 6 minute e ok. Trei. Vai, te-a făcut, mă. Și unele chestii nu le-am uitat din chest. Uitați, de exemplu. De exemplu, grâul. Asta nu l-am mai luat. Pentru că am început la asta. Și trebuie să zic al treilea. Al patrulea. Ziua de ziua. Unde nu știu ce să facem. Dar știu cum va ieși casa. Mini bloc sau ceva de genul. Dar ce am eu gândit, știi? Și sau v-am zis, eu nu mai fac nimic. Just data m-am convințit. Și trebuie să facem de așa acum. Da. Bun, deci, am făcut aici e scara. Păi ce am venit și vom face și calcul. Până acum nu se bine în calcul. E mie, așa mi-e și calculul. Avem sticla mare. Bun. Scraftăm o ușă. Fac două. Și am făcut un mic poduleț. Deci vreau să mai fac eu pachet. Să mă mai pot un pic de penny. Să n-avem... n-avem torțe, mă. Avem, mă. Nu știu de 15 torțe. Credeți că ne ajung? Că ne ajung. Și... Așa. Așa ci. Bun. Ok. Haideți să vedem cum putem bine. Băi, fiecare avea loc. Nu are. Nu are.
Au deja 10 minute. Că terminăm casa asta. Da, jos. Ce nu începe să ne dau. Da. Da. Două. Nu, facem câte 3. Aș. 3. Trei, 7. 2. Da. Bun. Pare și construcție frumos. Încă 2 minute la dispoziție să facem ceva. În concluzie, e destul de bine ca să stăm cu un etaj. Ah, nu, shit. Picat prostul foc. Bun. Deci, nu mai avem prea mult timp. Să începem puțin. Un minut. Ce să mai decorat casa. Și facem podeaua. Și ce mai ne făcut ne e geamul. Dar vreau să nu ne mai plouă așa mult în casă. Că dacă am terminat acoperișul, e destul de terminat. Deci, gata. Să vedem așa cum au fost în mare. Așa mare, arată bine, până mai face așa până la mai modernizăm. Poți să mai trezi, dar bun, eu sper că v-a plăcut, lăsați un like pentru continuare. Eu acum o să continui, dar totuși, era gata.